Proverbele, capitolul 24. Nu pismui pe oamenii cei răi și nu dori să fii cu ei, căci inima lor se gândește la prăpăd și buzele lor vorbesc nelegiuiri. Prin înțelepciune se înalță o casă și prin pricepere se întărește. Prin știință se umplu cămările ei de toate bunătățile de preț și plăcute. Un om înțelept este plin de putere și cel priceput își oțelește vlaga. Căci prin măsuri chipzuite câștigi bătăria și prin marele număr al sfetnicilor ai biruința. Înțelepciunea este prea înaltă pentru cel nebun. El nu va deschide gura la judecată. Cine se gândește să facă rău, se cheamă un om plin de răutate. Gândul celui nebun nu este decât păcat și batjocoritorul este o scârbă pentru oameni. Dacă slăbești în ziua necazului, mică îți este puterea. Izbăvește pe cei târâți la moarte și scapă pe cei ce sunt aproape să fie înjunghiați. Dacă zici, ah, n-am știut, crezi că nu vede cel ce cântărește inimile și cel ce veghează asupra sufletului tău și nu va răsplăti el fiecare după faptele lui? Fiule, mănâncă miere, căci este bună, și fagurul de miere este dulce pentru cerul gurii tale. Tot așa și înțelepciunea este bună pentru sufletul tău. Dacă o vei găsi, ai un viitor și nu ți se va tăia nădejdea. Nu întinde curse, nelegiuitule, la locuința celui neprihănit și nu-i tulbura odihna, căci cel neprihănit de 7 ori cade și se ridică. Dar cei răi se prăbușesc în nenorocire. Nu te bucura de căderea vrăjmașului tău și să nu ți se veselească inima când se potignește el, ca nu cumva Domnul să vadă și să nu-i placă și să-și întoarcă mânia de la el. Nu te mânia din pricina celor ce fac rău și nu pismui pe cei răi, că cei ce fac rău n-au niciun viitor și lumina celor răi se stinge. Fiule, teme-te de Domnul și de împăratul și să nu te amesteci cu cei neastâmpărați, căci deodată le va veni pieirea și cine poate ști sfârșitul amândorora. Iată ce mai spun înțelepții. Nu este bine să ai în vedere fața oamenilor în judecăți. Pe cine zice celui rău, tu ești bun, îl blastămă popoarele și îl urăsc neamurile. Dar celor ce judecă drept le merge bine și o mare binecuvântare vine peste ei. Un răspuns bun este ca un sărut pe buze. Vezi-ți întâi de treaba afară, îngrijește de lucrul câmpului și apoi apucă-te să-ți zidești casa. Nu vorbi în chip ușuratic împotriva aproapelui tău, ori ai vrea să înșel cu buzele tale. Nu zice, cum mi-a făcut el, așa am să-i fac și eu. Îi voi răsplăti după faptele lui. Am trecut pe lângă ogorul unui leneș și pe lângă via unui om fără minte și era numai spini acoperit cu mărăcini și zidul de piatră era prăbușit. M-am uitat bine și culoarea minte și am tras învățătură din ce am văzut. Să mai dorm puțin, să mai țipesc puțin, să mai încurjișez mâinile puțin ca să mă odihnesc. Și sărăcia vine peste tine pe neașteptate ca un hoț și lipsa ca un om înarmat. Psalmul 119. Ferice de cei fără prihană în calea lor, care umblă întotdeauna după legea Domnului. Ferice de cei ce păzesc poruncile lui, care îl caută din toată inima lor, care nu săvârșesc nicio nelegiuire și umblă în căile lui. Tu ai dat poruncile tale ca să fie păzite cu sfințenie. O, de a ținti căile mele la păzirea orânduirilor tale, atunci nu voi roși de rușine la vederea tuturor poruncilor tale. Te voi lăuda cu inima neprihănită când voi învăța legile dreptății tale. Vreau să păzesc orânduirile tale, nu mă părăsi de tot. Cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul tău? Te caut din toată inima mea, nu mă lăsa să mă abat de la poruncile tale. Strâng cuvântul tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Binecuvântat să fii tu, Doamne, învață-mă orânduierile tale, cu buzele mele vestesc toate hotărârile gurii tale. Când urmez învățăturile tale, mă bucur de parcă aș avea toate comorile, mă gândesc adânc la poruncile tale și cărările tale le am sub ochi. Mă desfătez de orânduierile tale și nu uit cuvântul tău. Fă bine robului tău ca să trăiesc și să păzesc cuvântul tău, deschide-mi ochii ca să văd lucrurile minunate ale legii tale, sunt un străin pe pământ, nu mi-ascunde poruncile tale, totdeauna mi se topește sufletul de dor după legile tale, tu mustri pe cei îngânfați,
pe blestemații aceia care se rătăcesc de la poruncile tale, ridică de peste mine ocara și disprețul, căci păzesc învățăturile tale. Să tot stea voievozii și să vorbească împotriva mea, robul tău cugete adânc la orânduierile tale, învățăturile tale sunt desfățarea mea și sfătuitorii mei. Sufletul meu este lipit de țărână, înviolează-mă după făgăduința ta, eu mi-istorisesc căile și tu mă asculți, învață-mă orânduierile tale, fă-mă să pricep calea poruncilor tale și voi cugeta la lucrările tale cele minunate. Îmi plânge sufletul de durere, ridică-mă după cuvântul tău, depărtează-mă de calea necredincioșiei către tine și dă-mi îndurarea ta ca să urmez legea ta. Aleg calea adevărului, pun legile tale sub ochii mei, mă țin de învățăturile tale, Doamne, nu mă lăsa de rușine, alerg pe calea poruncilor tale, căci îmi scoți inima la larg, învață-mă, Doamne, calea orânduirilor tale, ca să țin până în sfârșit, dă-mi pricepere ca să păzesc legea ta și să țin din toată inima mea, povățuiește-mă pe cărarea poruncilor tale, căci îmi place de ea. Pleacă-mi inima spre învățăturile tale și nu spre câștig. Abate-mi ochii de la vederea lucrurilor deșarte. Înviorează-mă în calea ta. Împlinește-ți făgăduința față de robul tău, făgăduința făcută pentru cei ce se tem de tine. Depărtează de la mine ocara de care mă tem, că judecățile tale sunt pline de bunătate. Iată, doresc să împlinesc poruncile tale. Fă-mă să trăiesc în neprihănirea cerută de tine. Să vină, Doamne, îndurarea ta peste mine, mântuirea ta după făgăduința ta. Și atunci voi putea răspunde celui ce mă batjocorește, căci mă încred în cuvântul tău, nu lua de tot din gura mea cuvântul adevărului, căci nădăjduiesc în judecățile tale, voi păzi legea ta necurmat, totdeauna și pe vecie, voi umbla în loc larg, căci caut poruncile tale, voi vorbi despre învățăturile tale înaintea împăraților și nu-mi va roși obrazul. Mă desfătez în poruncile tale, căci le iubesc. Îmi întind mâinile spre poruncile tale, pe care le iubesc, și vreau să mă gândesc adânc la orânduierile tale. Adu-ți aminte de făgăduința dată robului tău, în care m-ai făcut să-mi pun nădejdea. Aceasta este mângâierea mea în necazul meu, că făgăduința ta îmi dă iarăși viață. Niște îngânfați mi-aruncă bajocuri. Totuși eu nu mă abat de la legea ta. Mă gândesc la judecățile tale de odinioară, Doamne, și mă mângâi. Mă apucă o mânie aprinsă la vederea celor răi care părăsesc legea ta. Orânduirile tale sunt prilejul cântărilor mele în casa pribegiei mele. Noaptea mi-aduc aminte de numele tău, Doamne, și păzesc legea ta. Așa mi se cuvine, căci păzesc poruncile tale. Partea mea, Doamne, o spun, este să păzesc cuvintele tale. Te rog din toată inima mea, ai milă de mine după făgăduința ta. Mă gândesc la căile mele și mă îndrept picioarele spre învățăturile tale. Mă grăbesc și nu preget să păzesc poruncile tale. Cursele celor răi mă înconjoară, dar nu uit legea ta. Mă scol la miezul nopții să te laud pentru judecățile tale cele drepte. Sunt prieten cu toți cei ce se tem de tine și cei ce păzesc poruncile tale. Pământul, Doamne, este plin de bunătatea ta. Învață-mă orânduierile tale. Tu faci bine robului tău, Doamne, după făgăduința ta. Învață-mă să am înțelegere și pricepere, căci cred în poruncile tale. Până ce am fost smerit, rătăceam. Dar acum păzesc cuvântul tău, tu ești bun și binefăcător, învață-mă orânduierile tale. Niște încâmpați urzesc neadevărul împotriva mea, dar eu păzesc din toată inima mea poruncile tale. Inima lor este nesimțitoare ca grăsimea, dar eu mă desfătez în legea ta. Este spre binele meu că m-ai smerit ca să învăț orânduierile tale. Mai bine prețuiește pentru mine legea gurii tale decât 1000 de lucruri de aur și de argint. Mâinile tale m-au făcut și m-au întocmit. Dă-mi pricepere ca să învăț poruncile tale. Cei ce se tem de tine mă văd și se bucură, căci nădăjduiesc în făgăduințele tale. Știu, Doamne, că judecățile tale sunt drepte, din credincioșie m-ai zmerit. Fă ca bunătatea ta să-mi fie mângâierea, cum ai făgăduit robului tău. Să vină peste mine îndurerile tale, ca să trăiesc, căci legea ta este desfătarea mea. Să fie înfruntați îngânfații care mă supresc fără temei, căci eu mă gândesc adânc la poruncile tale. Să se întoarcă la mine cei ce se tem de tine și cei ce cunosc învățăturile tale.
inima să-mi fie neîmpărțită în orânduirile tale, ca să nu fiu dat de rușine. Îmi tânjește sufletul după mântuirea ta, nădăjduiesc în făgăduința ta, mi se topesc ochii după făgăduința ta și zic, când mă vei mângâia, că ți-am ajuns ca un burduf pus în fum, totuși nu uit orânduirile tale. Care este numărul zilelor robului tău? Când vei pedepsi pe cei ce mă prigonesc? Niște îngânfați sapă gropi înaintea mea, nu lucrează după legea ta. Toate poruncile tale nu sunt decât credincioșie. Ei mă prigonesc fără temei, ajută-mă, gata, gata să mă doboare și să mă prăvădească, dar eu nu părăsesc poruncile tale. Înviorează-mă după bunătatea ta, ca să păzesc învățăturile gurii tale. Cuvântul tău, Doamne, dăinuiește în veci în ceruri. Credincioșia ta ține din neam în neam. Tu ai întemeiat pământul și el rămâne tare. După legile tale stă în picioare totul astăzi, căci toate lucrurile îți sunt supuse. Dacă n-ar fi fost legea ta de sfătarea mea, aș fi pierit în ticoloșia mea. Niciodată nu voi uita poruncile tale, căci prin ele mă înviorez. Al tău sunt, mântuiește-mă, căci caut poruncile tale, niște răi mă așteaptă ca să mă piardă, dar eu iau aminte la învățăturile tale, văd că tot ce este desăvârșit are margini, poruncile tale sunt însă fără margini. Cât de mult iubesc legea ta! Toată ziua mă gândesc la ea, poruncile tale mă fac mai înțelept decât vrăjmașii mei, căci totdeauna le am în mine. Sunt mai învățat decât toți învățătorii mei, căci mă gândesc la învățăturile tale. Am mai multă pricepere decât bătrânii, căci păzesc poruncile tale. Îmi țin piciorul departe de orice drum rău, ca să păzesc cuvântul tău. Nu mă depărtez de legile tale, căci tu mă înveți. Ce dulci sunt cuvintele tale pentru cerul gurii mele, mai dulci decât mierea în gura mea. Prin poruncile tale mă fac mai priceput. De aceea urăsc orice cale a minciunii. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Jur și mă voi ținea de jurământ că voi păzi legile tale cele drepte. Sunt foarte amărât. Înviorează-mă, Doamne, după cuvântul tău. Primește, Doamne, simțămintele pe care le spune gura mea. Și învață-mă legile tale. Viața-mi este necurmat în primejdie și totuși nu uit legea ta. Niște răi îmi întind curse, dar eu nu mă rătăcesc de la poruncile tale. Învățăturile tale sunt moștenirea mea de veci, căci ele sunt bucuria inimii mele. Îmi plec inima să împlinesc orânduierile tale, totdeauna și până la sfârșit. Uresc pe oamenii nehotărâți, dar iubesc legea ta. Tu ești adăpostul și scutul meu, eu nădăjduiesc în făgăduința ta. Depărtați-vă de mine răilor, ca să păzesc poruncile Dumnezeului meu. Sprijinește-mă după făgăduința ta, ca să trăiesc și nu mă lăsa de rușine în nădejdea mea. Fii sprijinul meu ca să fiu scăpat și să mă veselesc neîncetat în orânduirile tale. Tu disprețuiești pe toți cei ce se depărtează de orânduirile tale, căci înșelătoria lor este zadarnică, ca spuma ei pe toți cei răi de pe pământ. De aceea eu iubesc învățăturile tale. Mi se înfioară carne de frica ta și mă tem de judecățile tale. Păzesc legea și dreptatea. Nu mă lăsa în voia supritorilor mei. Ia sub ocrotirea ta binele robului tău și nu mă lăsa apăsat de niște înfați. Mi se topesc ochii după mântuirea ta și după făgăduința ta cea dreaptă. Poartă-te cu robul tău după bunătatea ta și învață-mă orânduirile tale. Eu sunt robul tău, dă-mi pricepere ca să cunosc învățăturile tale. Este vremea ca Domnul să lucreze, că cei calcă legea ta, de aceea eu iubesc poruncile tale mai mult decât aurul, da, mai mult decât aurul curat. De aceea găsesc drepte toate poruncile tale și urăsc orice cale a minciunii. Învățăturile tale sunt minunate, de aceea le păzește sufletul meu. Descoperirea cuvintelor tale dă lumină, dă pricepere celor fără răutate. Deschid gura și oftez, căci sunt lacom după poruncile tale. Întoarce-ți fața spre mine și ai milă de mine, după obiceiul tău față de cei ce iubesc numele tău. Întărește-mi pașii în cuvântul tău și nu lăsa nicio nelegiuire să stăpânească peste mine.
Izbăvește-mă de asupirea oamenilor, ca să păzesc poruncile tale, fă să strălucească fața ta peste robul tău și învasă-mă orânduirile tale, ochii în varsă și roaie de ape, pentru că legea ta nu este păzită. Tu ești drept, Doamne, și judecățile tale sunt fără prihană, tu îți întemeiezi învățăturile pe dreptate și pe cea mai mare credincioșie. Râvna mea mă mănâncă, pentru că potrivnicii mei uită cuvintele tale, cuvântul tău este cu totul încercat și robul tău îl iubește. Sunt mic și disprețuit, dar nu uit poruncile tale. Dreptatea ta este o dreptate veșnică și legea ta este adevărul. Necazul și strâmtorarea mă ajung, dar poruncile tale sunt desfătarea mea. Învățăturile tale sunt drepte pe vecie. Dă-mi pricepere ca să trăiesc. Te chem din toată inima mea. Ascultă-mă, Doamne, ca să păzesc orânduirile tale, te chem, mântuiește-mă ca să păzesc învățăturile tale, o iau înaintea zorilor și strig, nădăjduiesc în făgăduințele tale, o iau înaintea străjilor de noapte și deschid ochii ca să mă gândesc adânc la cuvântul tău, ascultă-mi glasul după bunătatea ta, înviorează-mă, Doamne, după judecata ta, se apropie cei ce urmăresc mișelia și se depărtează de legea ta. Dar Tu ești aproape, Doamne, și toate poruncile Tale sunt adevărul. De multe vreme știu din învățăturile Tale că le-ai așezat pentru întotdeauna. Vezi-mi ticăloșia și izbăvește-mă, căci nu uit legea Ta. Apără-mi pricina și răscumpără-mă, înviorează-mă după făgăduința Ta. Mântuirea este departe de cei răi, că cei nu caută orânduirile Tale. Mari sunt îndurările Tale, Doamne, înviorează-mă după judecățile Tale. Mulți sunt prigonitorii și potrivnicii mei, dar nu mă depărtez de învățăturile Tale. Văd cu scârbă pe cei necrăincioși Ție, care nu păzesc cuvântul Tău. Vezi cât de mult iubesc eu poruncile Tale. Înviorează-mă, Doamne, după bunătatea Ta. Temelia cuvântul Tău este adevărul și toate legile Tale cele drepte sunt veșnice. Niște voivozi mă prigonesc fără temei, dar inima mea nu tremură decât de cuvintele Tale. Mă bucur de cuvântul Tău ca cel ce găsește o mare pradă. Uresc și nu pot suferi minciuna, dar iubesc legea Ta. De 7 ori pe zi te laud din pricina legilor Tale celor drepte. Multă pace au cei ce iubesc legea Ta și nu li se întâmplă nicio nenorocire. Eu nădăjduiesc mântuirea Ta, Doamne, și împlinesc poruncile Tale. Sufletul meu ține învățăturile Tale și le iubesc mult de tot. Păzesc poruncile și învățăturile Tale, căci toate căile mele sunt înaintea Ta. Să ajungă strigătul meu până la Tine, Doamne, dă-mi pricepere după făgăduința Ta, să ajungă cererea mea până la Tine, izbăvește-mă după făgăduința Ta, buzele mele să vestească lauda Ta, căci Tu mă înveți orânduierile Tale, să cânte limba mea cuvântul Tău, căci toate poruncile Tale sunt drepte, mâna Ta să-mi fie întrajutor, căci am ales poruncile Tale, suspin după mântuirea Ta, Doamne, și legea Ta este desfătarea mea, să-mi trăiască sufletul și să te laude și judecățile Tale să mă sprijinească. Rătăcesc ca oaie pierdută, caută pe robul Tău, căci nu uit poruncile Tale.